O fotografie pe Transfăgărășani era cât pe ce să se transforme într-o tragedie. Un șofer și-a lăsat mașina pe marginea drumului pentru câteva fotografii, dar autoturismul a început să o ia la vale și s-a prăbușit câțiva zeci de metri pe versant. Nu este singurul caz în care neatenția și dorința de a surprinde imaginea perfectă au dus la așa ceva. În luna iunie, o altă mașină a ajuns într-o râpă după ce șoferița a coborât pentru a face poze, fără să se asigure că a tras frâna de mână. În ambele cazuri, șansa a făcut ca nimeni să nu fie rănit. Pagubele materiale au fost însă serioase. Iar la munte, imprudența nu se rezumă doar la mașini. Un tânăr de 20 de ani a plecat în drumeție în cheile Rudăriei din Caraș-Severin în papuci. S-a cățărat pe o stâncă, a ajuns la peste 20 de metri înălțime și când și-a dat seama că nu mai poate coborî în siguranță, a sunat la 112 după ajutor. Salvamontiștii au intervenit și l-au coborât cu o scară de mari dimensiuni, chiar dacă aveau intervenții în desfășurare.